Bună ziua, dragii mei! Mă numesc Rodica Cocalea și vom face câteva probleme de geometrie practice. Din cele mai vechi timpuri, când oamenii au început să măsoare distanțe, arii și volume, au fost studiate relațiile spațiale dintre diferite corpuri. Mai târziu s-a ajuns la geometria clasică, care pune accentul pe construcții cu rigla și compasul. Încă din antichitate, la greci, geometria atinge un alt grad de dezvoltare. Aceștia au introdus sistemul axiomatic, care este valabil și astăzi. Tales din Milet a trăit între anii 640-550 înainte de Hristos și este primul căruia îi se atribuie metoda deducției. Iată câteva enunțuri importante din geometrie care au fost demonstrate de Tales. Un cerc este împărțit de diametru în două părți egale. Unghiurile alăturate bazei într-un triunghi isoscel sunt congruente. Unghiurile opuse la vârf sunt congruente. Un triunghi este determinat dacă sunt date o latură și unghiurile alăturate acesteia. Unghiul înscris într-un semicerc este un unghi drept. Și teorema lui Tales, o paralelă dusă la una din laturile unui triunghi, formează segmente proporționale cu celelalte două laturi ale pe laturile triunghiului. Iată o aplicație. Avem desenul din imagine, o scară și dorim să montăm o bară de susținere. Avem 7 metri de țeavă și vrem să știm dacă ne ajunge materialul pentru această bară de susținere. Putem să construim TC paralel cu AB, iar cum pereții clădirii sunt paraleli, e vorba de AD paralel cu BC. În acest caz, figura ABCT este un paralelogram. Laturile opuse în paralelogram sunt congruente, deci AT va fi egal cu BC, adică de 2,5 metri. DT-ul va fi diferența dintre AD și BC, 5,5 metri minus 2,5 metri, adică 3 metri. Dacă ne încadrăm în triunghiul TDC, dreptunghic în D, și scriem teorema lui Pitagora, vom avea TC pătrat egal cu DT pătrat plus DC pătrat. Ziceam că T-ul este de 90 de grade. Deci TC pătrat egal cu DT-ul este de 3 metri la pătrat, ne dă 9. DC-ul este de 6 metri la pătrat, obținem 36. Și atunci TC va fi egal cu radical din 45. Cei 7 metri de țeavă înseamnă radical din 49. Deci radical din 45 e mai mic decât radical din 49. Deci sunt suficienți acei 7 metri de țeavă. O altă problemă. Avem un teren în formă de pătrat cu latura de 15 metri. La mijloc este un pătrat, un bazin, în formă de pătrat cu latura de 5 metri. Cele două pătrate au același centru și laturile celor două pătrate sunt paralele. Aflați lungimea drumului cel mai scurt de la un colț al celălalt al terenului. Deci dacă pornim din punctul A și mergem, încercăm să mergem pe diagonală, dăm peste bazin, deci acesta trebuie ocolit, și obținem, ajungem în colțul opus. Deci dacă avem A, B, C, D și E, lungimea drumului cel mai scurt va fi egală cu AB plus DE. Aceste două segmente adunate putem să le scriem ca AE, diagonala AE, minus diagonala DB, a pătratului mic, plus
BC și DC sunt laturi în pătratul mic, deci va fi de două ori latura pătratului mic, care este de 5 metri. AE minus DB. AE-ul este diagonal în pătratul mare, deci este latura radical din 2, adică 15 radical din 2, minus DB-ul e latura în pătratul mic, deci L radical din 2 ne dă 5 radical din 2, plus 2 ori 5, 10. 15 radical din 2 minus 5 radical din 2 e 10 radical din 2, minus 10. Dăm pe 10 factor comun, pe lângă radical din 2 minus 1 metri. O altă problemă. Geppetto cioplește dintr-o bucată de lemn în formă de prismă patrulateră regulată o piramidă patrulateră regulată, care are ca bază exact baza prismei, deci A, B, C, D, U, baza, și ca ca vârf al piramidei, centru O' al bazei superioare. Deci aceasta va fi piramida pe care o dorește Geppetto. Ne cere să calculăm volumul de material pierdut în urma cioplirii. Volumul de material pierdut va fi egal cu volumul prismei minus volumul piramidei. Volumul prismei știm că este area bazei ori înălțimea și volumul piramidei este o treime din această area bazei ori înălțimea. Baza prismei cu baza piramidei fiind aceeași, pătratul ABCD, iar înălțimile sunt egale de asemenea. Făcând diferența aceasta, obținem de fapt de 2 pe 3, 2 treimi din area bazei ori înălțimea. Deci 2 pe 3 ori, baza este un pătrat de latură 10 cm, area pătratului L pătrat de 10 la pătrat 100, iar înălțimea aceeași de 12 cm. Simplificând 3 cu 12 obținem 4, 2 ori 4, 8, ori 100, 800 cm3. Mulțumesc pentru atenție, pe data viitoare!